Uite că încep să ajungă. Bună dimineața tuturor și bun venit! Bună Bună dimineața! dimineața! Eu sunt Adriana, sunt co-gazda acestui eveniment împreună cu Mirela, așa că până când se strânge toată lumea, vă zic bun venit și hai să ne cunoaștem puțin. Spuneți în chat de unde sunteți, că suntem foarte curioși să vedem de unde e toată lumea și să vedem de unde ne-am strâns la această sărbătoare. Bună, Mirela! Bună dimineața! La această sărbătoare a Cătălinei, pentru că pentru acesta suntem aici, să ne bucurăm de realizarea ei. Deci, de unde suntem fiecare? Eu sunt din Popeș-le-Ordeni, așa că, deci, lângă București. Bună dimineața, fix din București, Ia, în această dimineață. Baia Mare, bună dimineața! Baia Mare, yes, Cluj, avem Clujul e cu noi. Așa, hai să vedem de unde mai suntem. Din ce? Buzău. Ne ducem în toată țara. Ne ducem în toată țara. Super. Mihaela, mulțumim. Ce mai Bună avem? dimineața tuturor din ce văd și din afara țării. Mulțumesc că ați venit pe calea online-ului. Păi ăsta e avantajul, de aceea suntem niște fericiți că avem și această posibilitate să fim online, să fim aici și să ne bucurăm împreună, să stăm aici, să o cunoaștem pe Cătălina, cei care nu o cunoașteți. Și vă asigur că avem niște surprize foarte faine, deci stați până la final, avem cadouri, ca să dau așa doar un pic din casă și vom petrece, zic eu, aproximativ o oră, pentru că avem speakeri, o avem pe Cătălina care ne va povesti și ea despre ceea ce a scris, ce idee, cum de-a scris această carte și dacă aveți întrebări, pentru că sunt sigură că veți avea și întrebări, o să vă rog să vi le notați și la momentul potrivit să le puneți. Întrebările vor fi undeva spre final și ne dorim să fie un eveniment interactiv, ca între prieteni, să nu stăm așa numai să urmărim, să ascultăm niște oameni, că s-ar putea să fie cam plictisitor. Deci, hai să facem evenimentul ăsta cât mai cald, cât mai fain, cum merită Cătălina, pentru că pentru curajul ei merită aplauze, merită toată admirația. Știu ce înseamnă să scriu o carte, am fost și eu pe acolo, Mirela a fost pe acolo și e Mirela și Mirela. Mirela și Mirela, da. Mirela și Mirela, ambele Mirela. Da. Da. Păi de asta am zis o singură Mirela, că m-a lămurit, zic, trebuie să fie o singură Mirela. Nu știu dacă dintre voi a mai scris cineva o carte, însă vă sfătuiesc să o faceți, pentru că fiecare dintre voi sunt convinsă că aveți un mesaj, experiența voastră merită împărtășită cu ceilalți și cu siguranță veți găsi pe cineva care va vibra cu ceea ce spuneți voi. De foarte multe ori căutăm cărți la autori străini, da? Însă sunt convins și sunt foarte bune, da? Și exemplele lor, aceste cărți de self-help, cum le spunem noi, de dezvoltare personală, sunt foarte bune, dar avem și în România autori extraordinari, oameni care chiar pot veni cu lucruri valoroase și sunt mult mai apropiate de noi, ne putem, cum să zic, putem să relaționăm cu oamenii de aici. Văd că între timp se umple sala. Da, spuneam, din punctul meu de vedere este foarte frumos și da, citesc Tony Robbins, da, aș vrea să citesc un Tony Robbins din România, nu neapărat pe cel de acolo, pentru că
nu-l simt neapărat apropiat de mine întotdeauna cu teoriile. Și sunt sigură că avem oameni valoroși, iar Cătălina astăzi este devine oficial unul dintre acești autori care ne poate influența viața, ne arată un alt mod de a fi. Deci, dragii mei, mai este și 34. Cred că e momentul să începem oficial, nu? Așa, foarte bine, îți mulțumesc, Mirela, că mă întrebam eu ce mai spun. Mulțumesc și eu Da. tuturor pentru participare. Pe măsură, să știți că dacă sunt un pic concentrată așa, mă uit stânga-dreapta, mai accept oamenii aici să intre. Vă mulțumesc tare mult pentru participare, că ați venit în această zi să fiți alături. Ok, atunci să începem oficial evenimentul de astăzi. Bună dimineața și bine ați venit! Vă mulțumim că ați răspuns pozitiv invitației noastre de a ne sta alături la acest eveniment de lansare de carte. Sunt Mirela Carmen Stancu și mă aflu astăzi aici în calitate de gazdă, de co-gazdă și totodată în calitate de editor-corector, căruia i s-a acordat onoarea să-i fie încredințat acest proiect editorial. Restart, de la durere și frustrare la iubire și împăcare, cartea a cărei autoare este Cătălina Tăgârță. Pentru început, vă propunem să urmărim un scurt video pe care vi l-am pregătit și care sperăm să vă facă plăcere. Un video care ne va introduce în tainele cărții despre care vom vorbi în detaliu astăzi. Și un moment să văd cum dau eu share screen, că sunt maestru de ceremonii la share screen, share sound. Spuneți-mi dacă a apărut la voi pe ecran ceva. Ok, atunci dau drumul la video. Ok, am ieșit, cred, din stop share, din share, da? Eu am m-am o singură întors. întrebare. ca Mulțumesc, și să știi că tu. m-a emoționat, mai ales muzica. Da. A fost făcut cu drag. Am dat share, Cătălina, pe Facebook sau nu am dat share? Nu. Încă nu am descoperit cum. Rămânem aici în grup Oh. restrâns, așa că dacă vreți să porniți camerele și să ne vedem, suntem safe Ok, în grup restrâns. no problem. Oricum, Cătălina, înregistrezi, da, Înregistrez, întâlnirea, da. așa că probabil o să poți să postezi lansarea ulterior pentru comunitatea cu care vrei să împărtășești totul. Bun, am revenit. Vă mulțumim încă o dată că ați ales să fiți alături de noi, dragi invitați, dragi cititori și dragi viitori cititori ai acestei cărți, pe care avem plăcerea și onoarea să o lansăm astăzi. Este vorba, precum știți deja, despre Restart, manual către noul tu, de la durere și frustrare la iubire și împăcare, cartea a cărei autoare este Cătălina Tăgârță. Cătălina, care a debutat cu o altă operă literară,
Eric și Viața fără gluten. Deci Cătălina este o autoare în serie deja. Și dacă în cazul primei cărți Cătălina a fost marcată de experiența pe care a trăit-o când propriul copil i-a fost diagnosticat cu o boală ce a schimbat stilul de viață al întregii familii, în cazul cărții Restart, manual către noul tu, Cătălina ne invită într-o călătorie în interiorul nostru și nu o simplă călătorie, ci una de vindecare și de depășire de limite. O incursiune în care Cătălina ne ține personal de mână, împărtășind cu noi propriile memorii, propriile vulnerabilizări, propriile soluții pe care le-a descoperit după experiențe și studii îndelungate. Autoarea Cătălina ne mărturisește că citez, că eu am și cartea cu autograf, nu știu dacă se vede, se vede. Citez, am așternut în paginile acestei cărți tot ce am simțit, că m-ar putea ajuta pe mine cândva. Acesta este motivul pentru care este atât de important pentru mine. Cartea este cadoul meu pentru tine, în semn de recunoștință că am putut să înțeleg și să văd lucrurile așa cum nu am făcut-o niciodată înainte. Eu m-am emoționat deja pentru că, precum știți, am avut onoarea să corectez împreună cu Cătălina manuscrisul și deja mi-aduc aminte de toate poveștile de viață pe care Cătălina le include în carte și vă asigur că sunt extraordinare. Acum, mesajul cărții Restart este în același timp simplu și complex. Autoarea oferă cititorului metode pentru eliberarea de credințele limitative. Știm deja, sunt acele credințe care ne blochează, care ne țin pe loc, de multe ori în momente cheie. Și dacă ar fi să aleg un singur beneficiu, unul singur pe care la finalul cărții orice cititor îl va accesa, atunci acesta este faptul că autoarea, Cătălina Tăgârță, îți dăruiește metode și soluții ca în timp ce îți întinzi aripile și îți recâștigi încrederea în tine, să-ți accesezi de plin curajul de a acționa în direcția viselor și dorințelor proprii. Iar în calitate de editor-corector al acestei cărți, ce are potențial de a schimba lumea, vă invit să pătrundeți într-o lume a poveștilor de viață, unele cutremurătoare, deja îmi tremură vocea, pentru că le știu, unele pline de întrebări, dar toate pline de substanță și de învățături pe care autoarea cu multă iubire ni le dăruiește. Și astăzi, pentru că nu vreau să acaparez eu toate vorbele care vor fi spuse, toate cuvintele, astăzi avem câțiva invitați pe care îi rog să se prezinte și să ne povestească despre relația lor cu autoarea și, evident, despre scrierile acesteia. Și o să încep... Nicoleta este aici? Nicoleta, cum? Nu a sosit încă. Nu a sosit încă. Ok, vreau să încep cu ea pentru că ea a scris chiar și prefața cărții, da. Ok, așteptăm să vină. O să predau microfonul Adrianei Radu, care este și co-gazdă astăzi. Adriana este Digital Business Mentor, autor și antreprenor. Și ea sprijină coachii, terapeuții și consultanții să dezvolte afaceri online aliniate cu personalitatea lor. Iar acest lucru mi se pare minunat, Adriana. Am vrut să-ți spun personal chestia asta. Totodată, Adriana este autoarea cărții 7 pași spre primul milion în România. Adriana, ai microfonul. Îți mulțumesc foarte mult. Și încă o dată bun găsit tuturor. În primul rând, felicitări, Cătălina. Sunt foarte mândră de tine. O spune aici mentorul tău, pentru că așa ne-am cunoscut. Tu ai început să lucrezi cu mine. Sunt, cred, aproape 2 ani. Și din punctul meu de vedere, Cătălina este un model, pentru că a reușit să aibă un business de coaching în același timp cu serviciu.
Nu e ușor, dragilor, acest lucru. Și din punctul acesta de vedere o respect foarte mult pentru perseverență, pentru îndârjire. Deci nu s-a lăsat, a mers pas cu pas, cu pas, cu pas și credeți-mă că la sfârșitul zilei talentul este important, e important harul, dar câștigă la final perseverența și dedicarea. Și asta văd eu în Cătălina și în tot focusul pe care ea l-a pus. M-am bucurat foarte mult și mă simt onorată că sunt aici, invitata ei, să vorbesc despre carte. Noi am și lucrat un pic pe strategia de lansare și ce pot să spun despre această carte, dragilor, este că așa e o carte pentru noi toți. Pentru că știți ceva, noi toți avem blocaje. Hai să fim serioși, nu cred că s-a născut, că e cineva. Cred că singurul moment în care nu avem blocaje e când suntem în burtica mamei. Din momentul în care am ieșit de acolo, a început distracția, pentru că nu mai suntem în siguranță, nu mai sunt. Și începem fiecare să vărsăm în subconștient diverse experiențe, diverse reacții, emoții, care până la un punct merg foarte bine, dar în anumite momente ale vieții ne ies la suprafață și ne întrebăm ce se întâmplă. Și într-adevăr știu și eu multe din poveștile Cătălinei și mai ales cât de fascinant e cum a ajuns ea la convingeri limitative pornind de la niște probleme de sănătate, pentru că ce nu înțelegem noi este că de foarte multe ori bolile își au originea în niște evenimente dureroase din trecut, din emoții pe care noi nu le-am procesat. Și am recunoscut foarte repede acest lucru în ce a scris Cătălina, mi s-a întâmplat și mie. Deci, această carte, din punctul meu de vedere, putem să o citim oricând și vom găsi acolo, ne vom regăsi fiecare dintre noi într-un anumit moment. E o carte pe care personal vă sfătuiesc să o oferiți cadou cuiva. Vin sărbătorile, sunt convinsă că oricine din jurul vostru va aprecia, dacă nu toată cartea, măcar o parte din ea, pentru că de foarte multe ori stăm și ne întrebăm, Dumnezeule, ce se întâmplă cu mine, de ce mi se întâmplă asta, de ce mi se întâmplă cealaltă. Și o astfel de carte poate să fie primul pas spre a avea niște răspunsuri, a conștientiza și a trăi fericiți. Pentru că, până la urmă, eu consider că scopul în viață, da, misiunea noastră pe acest pământ, este, în primul rând, să fim fericiți, să trăim împăcați, liniștiți cu noi și cu cei din jur. Și pentru asta avem nevoie să descoperim, să ne descoperim. Iar Cătălina ne ajută să facem acest lucru cu această carte. Ce mi-a plăcut foarte mult în carte este că este un manual, cum și scrie, manual către noul tu. Deci, citind cartea, pas cu pas, pur și simplu, ne conectăm cu ea, cu poveștile ei și cu siguranță în unele ne vom regăsi, dar apoi avem exerciții practice. Și așa, făcând aceste exerciții simple, putem să avansăm. Avansăm către o conștientizare, pentru că primul pas ca să putem să schimbăm ceva la noi este conștientizare. Și apoi, bineînțeles, urmează integrarea, dar asta este pasul 2 pe care, bineînțeles, îl puteți face cu Cătălina mai departe. Deci, dragii mei, eu personal vă spun că e o carte care merită citită, avută pe noptieră și poate pentru unii dintre voi va fi
o descoperire de viață, o descoperire de noi. Va fi un nou început. Dragă Cătălina, încă o dată te felicit. Sunt Mulțumesc. impresionată de M-ați ceea emoționat ce ai înainte reușit. să apuc să vorbesc și eu. Repet, eu te privesc nu doar ca autor, te privesc și ca femeia de afaceri care are această... E un model din punctul meu de vedere, pentru că noi în România nu avem modele femei, da, modele femei de afaceri, avem, mă rog, dacă sunt câteva excepții, dar vorbim aici de soloprenori, de oameni care pot să își urmeze și pasiunea, să-și o transforme într-o afacere, dar în același timp, bun, să aibă și un serviciu, pentru că, da, lucrurile nu sunt atât de simple. Și mă bucur foarte mult că, cum să zic, mă simt onorată că ai acceptat să lucrezi cu mine, că m-ai invitat aici ca și coorganizator. Mulțumesc Dragilor, și eu pentru prezența, Adriana, și pentru vorbele frumoase. felicitări încă o dată la cât mai mulți cititori și la cât mai multe transformări, că e atât de fain eu știu cum e și e o bucurie și o plăcere să-i vezi pe cei din jur transformându-se cu ajutorul a ceea ce faci tu. Mulțumim, Elena, preia Adriana. legătura. Mulțumim, Adriana, foarte mult. Ai spus atât de frumos, cartea este un nou început, ne dăruiește o nouă viață, pur și simplu. Și da, exact cum scrie și pe copertă, ne dăruiește o nouă viață, deoarece este un manual către noul tu. Mulțumim foarte mult, Adriana, pentru frumoasele cuvinte spuse. O să invit acum la microfon cea de-a doua invitată a noastră, Mirela Gâț. Mirela este coach, trainer, speaker certificat și independent Maxwell Leadership, dar este și autoarea cărții Succes fără compromis. Și mi-am făcut eu lecțiile, Mirela, ieri căutând detalii despre tine și am găsit un video în care mărturiseai că una dintre pasiunile tale este să adaugi valoare. Așa că te invităm, Mirela, să ne povestești despre valoarea pe care cartea aceasta ne dăruiește. Da, mulțumesc tare mult pentru cuvintele frumoase, Mirela. Mulțumesc tare mult, Cătălina, pentru invitație și pentru faptul că mi-ai dat posibilitatea de a fi alături de tine în acest proces de scriere și publicare a cărții într-o formă oarecare, da? Da, e vorba de adăugare de valoare și mă bucur tare mult că în această dimineață văd aici o grămadă de oameni. Pe unii dintre voi vă cunosc, am avut șansa să interacționăm deja. Și ceea ce simt eu acum e că toți cei prezenți aici au, de fapt, sau avem, de fapt, același scop: să adăugăm valoare. Poate că unii o facem, știu eu, în forme care sunt mai evidente, adică ieșim mai mult în față, cum a făcut și face Cătălina prin această carte. Poate că alții încă n-au îndrăznit deja. Și tocmai de aceea văd această carte a ta, Cătălina, o văd ca pe un declanșator al ieșirii în față. Pentru că atunci când ajungem să ne împăcăm cu noi înșine, eu asta am văzut-o ca un manual de împăcare cu tine însuți, atunci când ajungem să ne împăcăm cu noi înșine, atunci avem și curajul să ieșim în față. Și da, mă bucur, așa cum zicea Adriana, de faptul că avem din ce în ce mai multe, eu zic că avem din ce în ce mai multe modele în România, doar că e necesar să ne dăm voie să le descoperim și poate să ne încurajăm reciproc. Mă gândeam, înainte de a intra în întâlnire, mă gândeam un pic la tine, Cătălina. Și pentru cei care nu o cunoașteți încă pe Cătălina personal, da, noi am avut șansa să ne și întâlnim. Și dacă ar fi Nimic nu e întâmplător.
Da, absolut nimic. Citind cartea mi-am dat seama de și mai multe lucruri, dar și eu o să-ți spun imediat de ce anume mi-am dat seama. Pentru că am văzut câteva lucruri la tine. În primul rând, văd în tine ceea ce tu scrii. Cartea e doar, știi, modalitatea prin care lucrurile astea pot să ajungă la oameni, exact așa cum ai zis tu că timpul e o limitare pentru noi toți. Însă, în primul rând, da, eu am simțit energia ta în carte, da? Am simțit tot ceea ce mimica ta exprimă, pentru că dacă e să fim foarte sinceri cu noi înșine, știm foarte bine, ochii sunt ferestrele sufletului, da? Și fața unui om exprimă tot ceea ce el este. Ori pe fața ta, Cătălina, eu am citit și căldură, și împăcare, și dragoste de oameni. Și la fel de bine, în, știu eu, intervalul în care am ajuns să ne cunoaștem un pic mai bine, da? Am văzut și munca ta cu tine, adică și acele mici blocaje pe care le întâlnim cu toții, mici sau mai mari, și la fel de bine și acea determinare de a face lucrurile să se întâmple. Pentru că, în fond, despre asta este vorba, despre a face lucrurile să se întâmple. La fel de bine ce am constatat eu, că această carte este, știi, apasă foarte bine, ne apasă și butoanele noastre, da, pe toate. Și e un subiect fierbinte, da, pentru majoritatea oamenilor, eu zic că în această perioadă. Pentru că nevoia în lume este asta de vindecare, în primul rând, de regăsire. Am fost, majoritatea, cred, privați de acest lucru și mă bucur că tu, Cătălina, ai pus în carte poate toate gândurile și emoțiile pe care le-am trăit cu toții, dar n-am îndrăznit să le exprimăm. Pentru asta te felicit, pentru că e un act de mare, mare curaj să faci lucrul ăsta și îți mulțumesc în același timp, în numele tuturor celor care vor citi cartea asta, pentru că ai dat voce trăirilor noastre interioare. Mi-am notat câteva lucruri aici. N-am apucat să citesc chiar toată cartea, o am și eu fizic, dar mi-am pus niște semne, dar n-am apucat să citesc chiar pe toate. Însă mi-am notat câteva lucruri. Și primul lucru pe care mi l-am notat e legat de faptul că vindecarea este un proces. Adică nu o să fie suficient doar să citim cartea, să trecem prin ea și gata, am rezolvat absolut tot. Ci va fi nevoie să lucrăm cu noi înșine. Ori vestea bună e că această carte are toate instrumentele necesare, pentru că tu, Cătălina, ai pus la fiecare final de capitol un mini caiet de lucru, da? L-ai denumit tu acolo. Iar noi, în măsura în care facem exercițiile acelea, facem de fapt pașii către vindecarea noastră. Și vă încurajez pe toți cei care sunteți aici și pe cei care o să urmăriți înregistrarea acestei întâlniri, să faceți pașii de acolo. Știu că nu e simplu, da? Și exact cum spui tu, Cătălina, necesită timp. Adică e nevoie să ne acordăm timpul pentru a lucra cu noi înșine. În al doilea rând, mi-am notat un citat. Pentru că s-ar putea ca de foarte multe ori să ne lovim de întrebarea oare care e pasul pe care ar trebui să-l fac acum? Ce e cel mai bine? Ce e corect să fac? Și tu spui la pagina 45, când sufletul doare mai tare decât trupul, intuiția o să-ți arate întotdeauna ce să faci. Asta pe mine m-a încurajat fantastic, citind lucrul ăsta. Da? Și cred că e așa o încurajare pentru toată lumea. Ce mi-am mai notat? Nu poți trăi liniștit având lucruri nerezolvate. Atunci când noi simțim poate oarecare conflicte care se manifestă sub formă de neliniște, de grabă, de știu eu în ce alte forme, întotdeauna înseamnă că e vorba de un conflict nerezolvat. Și atunci când începem să ne uităm în oglindă, pentru că tu, Cătălina, ne-ai pus în față o oglindă. Cartea asta e de fapt o oglindă.
dacă noi o să avem curajul să ne uităm în această oglindă și să fim foarte sinceri cu noi înșine, adică să răspundem la toate întrebările pe care tu le pui în carte și să facem toate exercițiile pe care tu ni le propui, eu sunt convinsă că oglinda aceea se va curăța, da? Adică o să vedem mult mai limpede valoarea din noi. De fapt, despre asta este această carte. Despre a descoperi valoarea din noi, despre a avea curajul să ne uităm și la fricile noastre și la durerile noastre, mai ales la durerile noastre, pentru că ele sunt cele care o să ne arate drumul și în viață. Eu cred că nu e întâmplător drumul pe care am ales să pășim fiecare. Și mă uit aici la oamenii pe care îi cunosc deja, da? Dar sunt sigură că și pentru cei pe care nu-i cunosc se verifică acest lucru. Nu e întâmplătoare meseria pe care ne-am ales-o, jobul pe care îl avem, familia în care ne-am născut, locul unde trăim și ceea ce facem. Nu e nimic întâmplător. Și cele mai mari beneficii le vom avea întotdeauna atunci când îndrăznim să ne privim în oglindă, să descoperim frumusețea din spatele tuturor durerilor și să ne folosim de călătoria noastră personală pentru a adăuga valoare celorlalți. Pentru că, da, Cătălina, tu asta faci în cartea asta. Și nu doar în carte, ci în viața de zi cu zi, adică în munca ta cu ceilalți. Încă două lucruri mi-am mai notat aici pe care vreau să le menționez. Nevoia de a lucra cu cineva. Pentru că tu, Cătălina, povestești de contactul cu mințile luminate, de oamenii pe care îi întâlnim, precum spuneam, nu întâmplător, și de la fiecare putem să învățăm câte ceva. Eu sunt convinsă că niciun om pe care îl întâlnim nu îl întâlnim întâmplător. Și cu atât mai mult mi-a întărit convingerea când am citit în cartea ta că ai avut un punct de cotitură în 2014. Pentru că în 2014 a fost și punctul meu cel mai de jos. Da? Și cumva atunci când am citit lucrul ăsta, mi-am dat seama, ok, stai un pic. Faptul că am ajuns să ne cunoaștem, faptul că am ajuns să interacționăm în mai multe contexte, faptul că ne-am asumat o misiune nu e întâmplător. Înseamnă că putem cu adevărat să adăugăm valoare. Te felicit încă o dată, Cătălina. Ar fi multe de spus aici, Mulțumesc din suflet, Mirela. să le spun eu pe toate. Îmi doresc să te bucur de momentul de astăzi și de tot ceea ce cartea ta va însemna de aici înainte, pentru că sunt convinsă că va fi un punct de cotitură pentru foarte mulți oameni și, la fel, o eliberare și o soluție pentru ei. Felicitări încă o dată și mult succes! Îți mulțumesc din suflet. Așa cum spunem și în carte, numai puțin adaug și apoi îi dau cuvântul Nicoletei. Mă rog, Mirela este ca să o prezinte. Nu e suficient să citiți cartea. Asta e. Trebuie să și aplicăm, pentru că așa ne pică în mână foarte, foarte multe lucruri. Informații bombardează din toate părțile. Știți că eu asta spun mereu. E important să și acționăm și o să facem în funcție de gradul nostru de conștientizare, așa pas cu pas, dar important e să facem măcar un mic pas zi de zi. Mirela? Mirela, mulțumim mult pentru toată valoarea pe care ai adus-o acest eveniment. Vorbim de valori. Și să știi, ai menționat ceva care m-a pus pe gânduri. Punctul de cotitură în 2014, Cătălina l-a avut în 2014, tu l-ai avut în 2014 și tocmai mi-am dat seama că 2014 și pentru mine a fost un punct de cotitură, dar de mare cotitură. La mine. Și la mine. Doar că vezi, e interesant cum... Deci nu ne întâlnim întâmplător. Da. Deci e momentul în care eu am părăsit corporația, așa am trântit ușa, fără niciun plan, dar vezi, eu n-am văzut-o ca ceva rău, am văzut-o ca ceva, băi, m-am eliberat, deci pentru mine este, fiecare avem așa perspective diferite, dar clar 2014 ne reunește. Da, deja vreau să studiez un pic mai mult ce s-a întâmplat la nivel astral în 2014, că prea e coincidența mare. Mulțumim mult, Mirela!
Cu mare drag. Între timp a venit și Nicoleta. O să o invităm pe cea de-a treia vorbitoare de astăzi. Nicoleta Burlacu este psiholog clinician specialist, psihoterapeut CBT, terapeut imago sub supervizare și Nicoleta este cea care a scris prefața cărții Restart, cartea despre care vorbim astăzi. Nicoleta, te invităm să ne povestești mai multe în acest sens. Ziua. Bine v-am găsit și mă bucur tare mult și, în primul rând, îmi cer scuze că am întârziat puțin. Și mă bucur tare mult să fiu aici, să o susțin pe Cătălina într-un proiect atât de frumos și pe lângă acest proiect frumos pe care îl are, cred că a venit în viața mea exact când aveam nevoie de această carte. Chiar dacă, din punct de vedere al dezvoltării mele profesionale, eu operez de foarte mulți ani cu emoțiile, cu tot ceea ce ne place sau nu ne place sau este plăcut și neplăcut în viața noastră. M-a ajutat, nu am citit-o toată cartea, Cătălina, îți mărturisesc, dar... Noi am trecut oricum prin ea împreună înainte. Da, e adevărat, În forma dar finală, am citit fizică. așa din aproape în aproape. Ideea este că, întâmplător sau nu, m-am oprit la iertare. Cel mai probabil că iertarea în viața mea a avut un loc și are un loc foarte bine păzit. Încearcă nu știu, să mă conving eu că nu este neapărat nevoie să ierți. Dar citind acest capitol și această bucățică, mi-am dat seama și la ce m-am oprit și eu sunt o persoană credincioasă. Și m-am oprit la exact ce ai spus la început, că atunci când spunem rugăciunea Tatăl nostru, acolo este despre iertare. Dacă iertăm, vom fi iertați. Și m-a pus un pic pe gânduri. Și pentru că fiecare dintre noi avem o poveste de viață care o povestim sau nu, îi dăm frâu liber sau nu, ne împrietenim cu ea așa cum este. Din păcate, noi nu putem să schimbăm trecutul. Putem doar să ne împrietenim cu trecutul nostru, să îl primim în viața noastră așa cum este, fără a încerca să modificăm ceva sau să ne renegăm tot ceea ce am trăit. Nu știm dacă este bine sau a fost benefic sau nu, sau dacă trăiam altfel, era mai bine pentru noi, nu știm nici asta. Dar știm că avem oportunități și șanse de a ne vindeca, de a ne integra toate aceste trăiri și aceste povești de viață. Uneori sunt mult prea grele să le duci în spinare. Eu zic așa că și am un motto după care funcționez. Mai puțin e mai mult. Adică dacă fac pași mici, este mai mult decât nimic. Și apropo de carte, mie mi se pare că Restart este... Știți, când mergem la școală, avem o parte de teorie și o parte de practică. Cărțile din zilele noastre sunt mai mult, sau poate o parte dintre ele sunt multă teorie. Sunt multe definiții care uneori ne aduc în punctul în care renunțăm să mai citim acea carte. Pentru că chiar dacă la final este esența și eu îmi iau și îmi extrag dintr-o carte ceea ce îmi face bine mie, nu mai avem răbdarea necesară să ajungem până la finalul cărții. Această carte ne dă de fiecare dată, ne amintește, ok, acum faci practic. Nu mai rămâi doar în teorie. Plus că teoria nu este o teorie stufoasă, este o teorie cu care ne putem împrieteni și care
nu are nevoie de alte studii sau de alte explicații pentru a fi înțeles conținutul. Și eu aș veni cu o sugestie aici la exercițiile pe care le face, pe care le-a pus Cătălina în carte și v-aș spune așa. Ca să puteți să vindecați pas cu pas și să ajungeți la mai puțin e mai mult, v-aș sfătui să găsiți un borcan sau un recipient, nici nu contează, și o cutie de șervețele în care nu mai sunt șervețele, să luați un bilețel și de fiecare dată când aveți o temă, da, la sfârșit, vă propuneți, săptămâna asta citesc primul capitol și fac temele pe rând. Pentru fiecare întrebare din acea temă, din acea lecție, da, de învățare, cred că, da, ar putea să fie chiar lecție de învățare, da, de vindecare, să scrieți răspunsul pe un bilețel și să puneți bilețelul, puteți chiar să numerotați, la un moment dat să dați sens poveștii voastre și să puneți bilețelul în acea cutie. Iar la finalul cărții, luați bilețelele, le puneți cap la cap, așa, numerotate de la 1 până la final și veți vedea ce poveste frumoasă veți face din acel conținut. Practic, voi sau noi cu toții putem să facem propria carte ajutându-ne de restart. Și sper că acest exercițiu să fie, nu știu, un exercițiu care să vă ajute, să nu vă simțiți împovărați de tot ceea ce scrie în această carte, pentru că aveți opțiunea să o faceți în timp. Nu este o carte pe care să o citiți de astăzi pe mâine. Dacă o veți citi într-un timp scurt, probabil că la final veți avea același gust amar al vieții, că nu s-a întâmplat nimic. Și lucrurile frumoase nu se întâmplă de pe azi pe mâine. Mai era încă un lucru pe care vroiam să îl specific aici, este recunoștința. Și faptul că după ce veți scrie toată această poveste a voastră, veți fi recunoscători și veți putea să vă mulțumiți, să vă uitați în oglindă și să spuneți, da, am reușit să-mi rescriu povestea, dar să mi-o rescriu așa cum nu aș fi putut dacă n-aș fi avut acești pași și această ghidare. Probabil că sunt foarte multe lucruri. Eu mi-am mai notat aici niște lucruri și m-am mai oprit la câteva lucruri. Bineînțeles că tot, pe recunoștință, da, să fim recunoscători și să ne uităm un pic mai mult la ceea ce facem bine. Și acum, ca să introduc un pic partea asta de imago, de terapia imago, care se bazează foarte mult, teoria imago este pe relații, relațiile pe care le avem în viața de zi cu zi și cred că cea mai provocatoare relație pe care o avem este cu proprii noștri copii. Pentru că acolo aducem toată durerea în ceea ce avem cel mai scump pe lume, copilul nostru. Și pentru că și stați un pic și vă gândiți de câte ori din propria inițiativă ați spus copilului sau partenerului sau vecinului sau vecinei sau, nu știu, colegului de serviciu sau fratelui mamei, apreciez că, nu știu, m-ai sunat. De obicei ne prinde într-un moment în care suntem aglomerați, într-un moment în care nu avem timp, ne gândim, aoleu, această persoană mă sună
și vorbește foarte mult, nu știe să se rezume la ce are să-mi transmit. Dar oare v-ați gândit vreodată ce spun oamenii ăștia? Oamenii ăștia care ne sună și vorbesc mult, dacă stăm puțin și ne gândim, ne spun așa: Nicoleta, te-am sunat pentru că sunt singur sau singură și pentru că vreau să mă conectez cu tine prin ceea ce spun. Noi întotdeauna, focusul nostru este: aoleu, iarăși o să aud povești interminabile de la acest om. Gândiți-vă bine de fiecare dată și apreciați că sunteți căutați, că vă sună acea persoană. Fiți recunoscători și cred că ăsta este un lucru care ar trebui să ne-l cultivăm, să ajungem să vedem părțile bune a oamenilor din jurul nostru. Și Cătălina asta face. Încearcă să învețe oamenii sau să se educe în așa fel încât să nu mai vedem doar lucrurile negative. Creierul nostru, pentru că reptilianul nostru este extrem de precaut, să-i spunem așa, dar în același timp foarte rudimentar, în momentul în care vede un pericol, așa stă. Da? Așa stă, pe pereți, pregătit de orice. Și atunci, ăsta e mesajul pe care îl primim. Trebuie să stai în alertă, trebuie să te ferești, trebuie să dai la o parte oamenii toxici din viața ta. Dar înainte de a face asta, uită-te un pic în spatele acestor oameni. Că fiecare, vedeți, cum e un măr. Dacă îl curăți, poate înăuntru e putrezit. El poate să fie foarte frumos pe din afară, dar pe dinăuntru el poate fi putrezit. Și sper că, nu știu, mesajul meu a fost de, nu știu, de bun augur în viața voastră și v-a stârnit interesul de a citi această carte și de a face pași mici spre o vindecare și spre integrarea emoțiilor neplăcute, care de foarte multe ori, cu cât le ascundem mai mult, cu atât ele îmi place să spun, sunt ca un mușuroi de termite. Da? Ele se Apar mulțesc. sub altă formă apoi. Da. Într-un alt context, până când învățăm lecția și abia apoi putem trece peste. Exact. Deci trebuie să facem, știu că nu trebuie cu necesitate, dar în situația asta trebuie să ne depășim puțin pe noi și să încercăm să chiar uneori să suferim pentru a ne vindeca. Și într-adevăr vindecarea înseamnă și suferință, nu înseamnă doar bucurie. Viața roz este doar la fetițele mici în primii ani de viață. Atunci totul este roz. În rest, viața nu este roz. Ne bucurăm de rozul din viața noastră atât cât putem. Cătălina, te felicit încă o dată și îți doresc, nu știu, să scoți cât mai multe cărți vindecătoare și pentru copiii mari și pentru copiii mici. Pentru că avem nevoie și pentru cei mici și pentru cei mari. Foarte frumoase vorbele tale, mulțumesc din suflet și mai ales, deci vreau să reamintesc faptul că Nicoleta este psiholog. Da, și cumva a vorbit din prisma psihologului, cu atât mai mult cred că trebuie să luăm un pic aminte la vorbele ei și exercițiul acesta pe care ni l-a dat. Să știi că eu am stat personal cu pixul în mână și mi-am notat, am văzut că au mai fost persoane aici care au notat din ceea ce ne-ai spus tu, deci mulțumim din suflet. Mă bucur tare mult. Nicoleta, mulțumim mult! Te asigur că, așa cum ai spus, mesajul tău nu doar că ne-a stârnit interesul, dar mie personal pe alocuri mi-a stârnit și ceva lacrimi, așa că și sunt sigură că n-am fost singura care și-a avut ochii umeziți.
eu o să-mi păstrez câteva cuvinte pentru final, dar acum am plăcerea de a o invita pe autoarea noastră dragă, Cătălina, să ne povestească despre modul în care a început să scrie cartea, cum s-a născut ideea cărții. Cătălina, ai microfonul. Abia aștept să văd ce ne-ai pregătit. Mulțumesc din suflet, Mirela. Eu sunt impresionată de tot ce ați spus voi. Sincer, recunosc că nu mă așteptam să vorbiți atât de mult și atât de pe subiect. Adică se vede că nu doar că ați citit, și că ați simțit și că v-ați regăsit acolo și asta, cum să spun, pentru mine e o confirmare a faptului că ceea ce fac bine. Și apropo de ce spuneai, Mirela, cum am făcut, cum am scris, nu a fost ușor și Mirela Gâț știe aici, uite, mi-a trimis o inimioară, știe că este Big Sister din Maxwell, da, care mă responsabiliza așa periodic, mă întreba Cătălina ce mai faci și Adriana și voi cu toate am lucrat și știți cumva parcursul, provocarea mea cu a găsi timp, dar cred că atunci când îți dorești ceva din tot sufletul și când simți că ai ceva de spus, când vezi transformarea din viața ta, nu-ți vine să ții doar pentru tine. Cumva, pe mine asta m-a motivat să scriu cartea asta, care, până la urmă, așa cum am spus și în ea, cine a citit-o deja și voi știți deja, e o carte pe care eu o port în suflet de multă vreme, pe care am scris-o și am rescris-o sub diverse forme în mintea mea, pe agende, pe ultima pagină din caietul de la școală, încă de mic copil tot scriu la ea, ulterior am mai crescut, am ajuns la serviciu, aveam fișiere prin calculator de care apoi uitam pentru că ce se întâmpla? Nu aveam curaj să merg mai departe, nu ajunsesem la nivelul acela de conștientizare, de fapt. Despre asta este toată călătoria, de a-ți recăpăta puterea înapoi, de a avea încredere în tine, de a scăpa de toate sentimentele acelea despre care eu am vorbit în carte, de la rușine, vină, judecată și așa mai departe. Cu toții ne dorim lucruri. Ne dorim, așa cum spunea, uite, Nicoleta mai devreme, ne întoarcem la fetița aceea care visează viața roz și vrem să obținem lucruri atât în plan material. După aceea vrem să fim și sănătoși, nu să ne vindecăm trupul atunci cum și eu am avut problemele cu care m-am confruntat, despre pe care am scris în carte, despre durerile de spate, infertilitate, și vrem să fim și liniștiți, nu să ne liniștim mintea, dar trebuie să vedem, de fapt, ce este dincolo, care este blocajul, de ce nu se întâmplă toate lucrurile astea. Ei bine, în carte am povestit despre parcursul meu, despre cum am făcut totul pas cu pas, așa. Este, de fapt, o călătorie interioară care te poartă înspre trecut, pentru că, deși e amuzant că vorbim cu toții despre a trăi în prezent, da? Și mie îmi place chestia asta cu Carpe Diem și îmi place să ne bucurăm de moment, de clipa de față, dar de multe ori, uite, și în sesiunile de coaching, când vin clienții, lucrăm, dar după aceea ajungem la niște blocaje. Și Adriana știe foarte bine, și Mirela, și toate care ajungem la blocaje pentru că noi poți să înveți foarte mult, poți să ai cea mai bună strategie, dar în momentul în care tu îți propui să faci ceva și întorci la ceea ce știi că e acolo nerezolvat în sufletul tău, cumva lucrurile nu se întâmplă și nu înțelegi de ce. Și atunci e bine să te întorci un pic în trecut, să rezolvi acolo, să cauți rădăcina, să mergi în ordine invers, pe firul, spre rădăcina, să rezolvi acolo, să vezi ce anume este greșit. Sau poate că nu e foarte potrivit cuvântul acesta greșit. Până la urmă, nu cred că e nimic greșit sau întâmplător. Până la urmă, toate se întâmplă cu un scop în viață și toate sunt spre binele nostru mai înalt. Să spunem că poate am interpretat într-un mod care nu ne-a făcut bine experiențele pe care le-am avut de-a lungul timpului. Și atunci cel mai potrivit în cazul respectiv este să ne reîntoarcem acolo și să vedem care a fost lecția de fapt. Uite, pe mine foarte mult m-a ajutat, că de asta sunt cu colegă cu Nexol, cu Mirela, m-a ajutat foarte mult mastermind-urile pe care le-am făcut. Asta mai încoace, în urmă cu 2-3 ani, pe că după cartea uneori câștigi, uneori înveți, pentru că de fiecare dată când lucram cu o altă grupă de oameni, eu mergeam cumva pe problema mea și lucram de fiecare dată aceeași, era ca o ceapă, așa, știi, pe care o desfăceam de foiță și de foiță, dar procesul meu nu a început atunci. Procesul meu a început mult mai în urmă, când începusem să fac terapiile, și Reiki și altele despre care am vorbit în carte, și subiectul este altul.
Te spuneai tu, Mirela, nu? Că din cauza unor probleme de sănătate au început, de fapt, sau Adriana, cine a spus la început, cine a dezvăluit, că de aici au început căutările mele. Căutările mele nu au început așa pentru că m-am simțit eu neliniștită și Adriana mereu ne spune în cursul ei așa, nu, oamenii nu caută neapărat ceva pentru că se simt neliniștiți. Și caută ceva atunci când au o problemă. Iar la mine erau într-adevăr 2 probleme mai arzătoare care m-au trimis la terapie iar și iar și iar și au fost foarte costisitoare și ca timp și ca bani. Dar ca să nu mă mai lungesc foarte mult, nu? Că se pare că vorbesc mult, cred că mi s-a mai spus asta. Mai ales că Este momentul tău, Cătălina. Așa. Spune tot ce vrei să spui. Păi cred că nu mai spun, că nu mă mai pot opri apoi. Cred că cel mai bine este să-ți urmezi recomandarea de a citi ceva din carte, nu? Da, așa facem, ca să nu le lungim apoi prea mult. Ok, mulțumim, Cătălina. Eu iar mi-am adus aminte de toată perioada în care am citit și am răscitit cu tine fiecare fragmentel și valoarea fiecărui fragmentel pe care tu ai considerat că trebuie să-l pui. Da. Dragii noștri, ca la orice lansare de carte, urmează o sesiune de întrebări și răspunsuri. Evident, dacă nu puteți să vă deschideți microfoanele, puteți să puneți întrebările în chat și Adriana este maestru de ceremonii cu întrebările, dacă apar în chat, să le anunți tu, Adriana. Dar considerându-mă și eu o participantă, voi da eu startul cu o primă întrebare, pentru că chiar cred că este important să știm. Și, Cătălina, aș vrea să ne spui cum putem noi să folosim cartea astfel încât să obținem maxim de beneficii din citirea ei. Ce recomandări ne faci? Uite, vezi, mă întorc un pic la ceea ce sugerase și Nicoleta mai devreme. Nu o citiți așa neapărat pe repede înainte. Dacă sunteți foarte curioși, rățpoiți un pic să vedeți cam despre ce este vorba. Dar tu știi că am editat împreună și recomandarea mea este să o citești odată, de dragul lecturii, dacă vrei să vezi ce este acolo. Dar după aceea, cu foaie și pix, cu agenda, să poți lucra, exact cum spunea Nicoleta, și să faci exercițiile. Pentru că ușor, cumva, ca să-ți crești cumva gradul de conștientizare, să reușești să rezolvi situație cu situație, să te întorci la fiecare eveniment, să poți să reinterpretezi exact cum explic eu acolo. Pentru că altfel, doar citind, informația fără acțiune nu produce rezultate, nu? Știm asta. Și atunci e important să și aplicăm, dar nu putem, fiind vorba de ceva ce e în mintea noastră, de ceva ce e în subconștientul nostru, de care poate abia acum ne dăm seama sau nu am avut habar până acum. Abia acum e cumva acel beculeț care s-a aprins și vă conduce către subiectul respectiv. E nevoie să luăm lucrurile ușor. Să luăm lucrurile ușor și cu încredere, pentru că va fi bine pe termen lung. Dar trebuie să ne creștem ușor nivelul de merit și să ne dăm și timp. Până la urmă să ne facem și timpul de a lucra cu noi. Știi că mulți ne plângem de lipsa timpului. Da, deci ca răspuns, că din nou am vorbit mult, ca răspuns, citiți odată, după care reluați cu agenda, cu pixul în mână și să lucrați fiecare exercițiu. Mulțumim. Eu aici mai am o sugestie. Sigur. Puteți să faceți în felul următor. Pe mine mă ajută. Asta e o sugestie personală, nu e neapărat... Deci eu, de exemplu, când nu înțeleg ceva, nu înțeleg o întrebare sau nu înțeleg un paragraf, nu-i momentul meu, atunci îl înregistrez audio. Și mă înregistrez și atunci îmi vin aha-urile. În momentul în care mă aud. În Imago, tot ce este legat de Imago este oglindire. Cum n-are cine să mă oglindească. Adică în momentul în care, acum, ca să înțelegeți un pic mai bine ce înseamnă oglindirea, și o să vă dau un exemplu, chiar dacă este un pic mai dur. În Imago totul se oglindește. Dacă eu spun ceva, altcineva din fața mea îmi confirmă ceea ce am spus. Adică, de exemplu, dacă eu spun, nu știu, adresez o vorbă nepotrivită unei persoane și îi spun: mi s-a părut că ești cam egoistă.
persoana respectivă, pentru că, exact ce vă spuneam cu creierul reptilian, el e deja în gardă, mi s-a apăsat butonul și în momentul ăla el mă întreabă pe mine, ea mă întreabă pe mine, ai spus că sunt egoistă, am înțeles bine? Asta înseamnă oglindirea, asta înseamnă imagul. Ei, la fel se întâmplă cu aceste înregistrări. Adică dacă simțiți că nu este un moment bun sau dacă simțiți că, nu știu, e prea aglomerat, prea multă gălăgie sau sunteți prea obosit sau obosită, înregistrați pe audio și în momentul în care simțiți că da, acum e momentul să ascult, ascultați încă o dată. Nu neapărat, poate că pe citit puteți să vă deschideți acele canale, da, de conexiune. Nu toți avem disponibilitate, da, și atunci când citim să se facă direct conexiunea, mai ales cu trecutul nostru. Și știm foarte bine că întrebăm oamenii în jurul nostru, cum? De tu n-ai avut traume? Și da, ni se răspunde de foarte multe ori, eu am trăit fericită. Și dacă intri în dedesubturi, îți dai seama că acolo a fost o mamă cu abuz emoțional, îți dai seama că au fost o grămadă de lucruri, dar care m-am împăcat cu ele. Și mă bucur de ele așa. Doar că pe dinăuntru, iar revin, este multă putreziciune și mult lucru care, multe emoții care nu ne fac bine. Deci asta era sugestia, să înregistrați ca să puteți să reflectați mult mai bine și să vă auziți. Poate pentru unii este mult mai ușor. Bine, Mulțumesc, eu Nicol. vorbesc mult. De mare folos, mulțumesc. Eu vorbesc foarte, foarte mult. Dacă mă lăsați aici, mă mai puteți lua mâine dimineață și vorbesc Bine, păi, mult. Mă scuzați. atunci îi mai dăm cuvântul Mirelei din nou. Eu voiam să mulțumesc celor care ne scriu în chat și uite, 2014 se pare că nu a fost doar pentru noi 4 de aici. Tatiana ne spune și ea că a avut o provocare mare. Luminița, că a părăsit compania în 2014. Se pare că lucrurile astea, 2014 trebuie musai să te uiți, Mirela, să vezi ce Dumnezeu a fost acel 2014, pentru că se pare că a fost ceva. Carmen Teclici și ea ne spune că a avut o mare provocare. Dar vă invit pe toți cei care vedeți lucrurile astea ca provocare să vă gândiți ce a adus bun în viața voastră. Vedeți, realitatea nu există. Nu e nici bună, nici rea. Realitatea e așa cum o vedem noi, e chestie de perspectivă. Paharul ăla, jumătate plin, jumătate gol. Eu am avut un accident foarte grav în 90 și din fericire n-am rămas, adică psihologic nu m-a impactat, dar când am avut prima vizită la psiholog după o criză de angoasă și m-a pus să scriu pe hârtie care sunt, în stânga, cele mai bune evenimente, evenimentele cu plus din viața ta și cu minus, și la plus eu am trecut accidentul meu și s-a uitat la mine și a spus, adică cum? Păi, uite așa bine, că dacă n-aș fi avut accidentul acela, viața mea nu ar fi fost ceea ce e acum. Deci e doar o chestie de perspectivă, dragilor. Deci provocările, să avem grijă ce etichete și ce cuvintele folosim la ele și întotdeauna diferența între un optimist și o persoană cu atitudine pozitivă este că persoana cu atitudine pozitivă întotdeauna va căuta oportunitatea, partea bună a lucrurilor. Și uite, asta e o chestie, un exercițiu foarte fain să-l faceți pentru voi. Întotdeauna găsiți partea bună, pentru că viața, avem doar una, avem mai multe, dar nu intrăm în filozofie aici, dar trebuie să ne bucurăm de ea acum. Alte lucruri faine pe care le vedem și Marina ne-a scris un mesaj foarte frumos și ne este recunoscătoare pentru tot ce ai spus aici. Tatiana ne spune că i-au dat lacrimile de recunoștință, mulțumim.
Și Mirela, da, trebuie să lăsăm bagajele, că până nu lăsăm bagajele. Trecutul, dragilor, vă dau o veste, nu se mai repetă, gata, e acolo. Dar putem Viitorul să-l este... reinterpretăm astfel încât să Da, ne dăm curajul să mergem da, mai liniștiți trebuie să ne împăcăm. înainte. Cum ai zis tu, trebuie să ne împăcăm cu el, da? Dar el nu se mai întoarce, deci n-are sens. Viitorul e așa o chestie incertă, pe care oricum nu putem să o controlăm. Deci, stăm în prezent, ne lămurim cu noi, da? Deci asta este, cred că asta face, cartea asta ne aduce în prezent și ne ajută să traducem ce ni s-a întâmplat, că nu putem să ștergem ce s-a întâmplat, da? Doar să înțelegem și să fim noi bine cu noi. Așa să mă mai uit ce Adriana Grigorescu și ea în 2014 spune, deci clar s-a întâmplat ceva acolo, părăsi locul de muncă, a început pe cont propriu, e clar că e ceva acolo. Da, deci mulțumim tuturor pentru aceste minunate comentarii și da, puteți să ne lăsați întrebările pe măsură ce ne scrieți, noi o să răspundem. Mirela, what's next? Mulțumim tuturor pentru comentarii. Da, într-adevăr, 2014 deja e cu semnul mare de exclamare. Și apropo de reinterpretări, de ce spunea Cătălina și de paharul gol sau plin despre care vorbeai tu, Adriana, și despre percepții și perspective, am putea să reinterpretăm paharul acela, da, mi s-a spus că 50% este, jumătate este plin, jumătate este gol, dar de fapt din punct de vedere al fizicii este 100% plin paharul, jumătate cu aer, jumătate cu apă, așa că putem să reinterpretăm. Mai departe, trecem la punctul următor. Avem un moment pe care l-am anunțat de la început, concursul. Avem un concurs, iar la concurs, Adriana, tu ești maestrul de ceremonii. Da, dragilor. Uimește-ne cine va fi Da, câștigător avem. și ce premii avem. Doar că o să am nevoie să-mi dați și mie host ca să pot să facem. Între timp vă explic despre ce e vorba. Deci, în concursul nostru avem 2 cărți cu autograf din partea Cătălinei și un rucsac. Cum vom proceda? Vom face o tragere la sorți cu random.org și voi striga pe măsură ce pe lista și dacă sunteți aici, da, ați câștigat. Dacă nu, mergem mai departe până când epuizăm aceste premii. Și că mi-ați dat, am acest, pot să dau share screen? Ți-a dat, da. Imediat. Pam, tehnologia, unde ești tehnologie? Da, Și nu tehnologia. plecați, că văd că au mai ieșit 2 persoane, după aceea am și un anunț de făcut rapid, că deja a trecut un ceas. Vă mulțumesc că ați rămas în continuare, nu promit că nu mai durează. Da, că mai avem, cum se cheamă? Dar e sâmbătă, dacă e sâmbătă o facem lată. Noi ne ducem la piață. Așa. Ok? Deci am trecut toți cei care s-au înscris, da, la această prezentare și acum îi dăm randomize și vedem așa, prima pe listă, Florica Popescu, e prezentă? Prezentă, nu este prezentă. Next, Mihaela Cristina, Miha Crist, e prezentă? O dată, de 2 ori, trecem mai departe. Cela Oprea. Nu? Mirela, care are e-mail cu Bebe Mirela. Aia sunt eu, dar cred că nu intru în concurs. Nu intri. Bun. Narcisa Eliza. Vrem că nu este. Angie Stănescu. Este, da, am văzut-o pe Angie. Bun. Deci Mai Angie este, yay, prima câștigătoare. Am văzut-o mai devreme, nu știu dacă cumva s-a delogat, dar era mai devreme. Murat Atige. Nu este. Dumbravă Gina. Florentina Petre. Pare că s-au înscris destul de mulți care... N-am ce să fac, trebuie să iau așa. Duminică Mihaela. Este și ea, da, este. Deci avem prima carte
astea Angie, Mihaela Duminica, a doua carte, Elena Cosma, așa, Ana, cu e-mail de la anatraducere.re, nu Ana, avem, traducere este? Nu. nu vedem, Tatiana Coca, parcă am văzut-o. Tatiana, ești? Nu mai ești? Da, sunt foarte Da, este. fericită, mulțumesc! Yay! Tu ai câștigat rucsacul. Deci am A, terminat. Cartea! De asta au fost, deci au fost Ba două, bine, o cumpăr și mi-o iau. Ba, două cărți și un rucsac. Felicitări, dragilor! Felicitări, dragilor, se ocupă Cătălina mai departe. O să vă rog să-i scrieți, o are nevoie de pot să spun adresă, ceva, de vă rog număr frumos? de telefon ca să poată să vă trimită prin curier aceste premii. Felicitări câștigătorilor. Sigur, uite, Felicitări. Diana, pot Tatiana să vrea vă să ne spun spună ceva? ceva, numai un minut. Da, te rog. Pot? Da, da. Vreau să-i mulțumesc Cătălinei din toată inima că eu sunt înscrisă pe... Plâng pentru că am foarte mari emoții și sunt fericită și vreau să-i mulțumesc că într-o zi am avut mare nevoie de... Am avut o foarte mare provocare și Cătălina era în vacanță cu copiii și mi-a spus: Tatiana, îți răspund când voi ajunge la destinație. Deci, un om mai mare ca Cătălina nu am întâlnit-o. N-am întâlnit în viața mea ca să fie atât de disponibilă și mulțumesc din toată inima că a apărut în realitatea mea și o voi contacta personal ca să facem ședințe, că știe. Provocarea care am avut în 2014, deci am fost trădată, și în 2024, la fel, a doua relație am fost trădată. Deci s-a repetat după 10 ciclic ani. dacă nu le rezolvi. Deci n-am înțeles-o atunci, dar acum am săturat de suferit, cum spunea doamna Mihaela. Și vă mulțumesc, vă mulțumesc. Atât. Mulțumim Mare foarte drag. mult, Tatiana, Mulțumesc pentru și că eu, ai Mulțumesc. împărtășit. Tatiana. Mulțumim, Hai că mulțumim. se apropie, lumea așteaptă și avem întrebări. Cum facem rost de carte? Spune-ne, Cătălina. Hai să dă-ne vestea bună. Da, păi rămăsesem să mai citesc. Mai citesc sau nu mai citesc? Vreți să mai citesc? Mai aveți Da, răbdare câteva Cătălina. minute? Sau vă Eu spun zic că direct? merităm să ascultăm un mic fragment. Bine, hai, dacă Deci așa a crește, fost planul crește. inițial, să citesc atunci, să știți că acum sper să nu mă emoționez și eu prea tare, că așa cum îmi spunea cineva, ești acolo să dăruiești și vreau să vă dăruiesc. E prima oară când citesc în fața cuiva, așa că scuzați emoțiile. Bun. Bunica îmi cumpărase de la magazinul din sat o fustiță cu buline albe. Am purtat-o cu mare entuziasm în ziua în care mama m-a luat cu ea la tribunal. Îmi doream să-l cunosc, dar el nu m-a întrebat nimic. Nu mi-a adresat niciun cuvânt. L-am urmărit împreună până spre stația de autobuz. Îmi amintesc că aproape alergam ca să țin pasul cu mama. Îmi sună și acum în minte sunetul pe care îl scoteau pantofii eleganți cu toc. Când în sfârșit l-am ajuns din urmă, a urmat o serie de replici tăioase între ei. Nu mi-amintesc decât: e o rușine pentru mine și familia mea. Se referea la proces. Dar tot ce a reținut mintea mea de copil a fost atât: rușine. M-am simțit atât de rănită în acel moment. Timpul trecea, dar eu tot îmi aminteam și analizam ceea ce se întâmplase atunci. În mintea mea rulaseră atât de multe scenarii încât, până la urmă, se pare că mi-am făcut un legământ. Eu nu-i voi face niciodată așa ceva copilului meu. Mai bine nu mai fac copii decât să sufere. Nu voi deveni mamă până când nu mă voi asigura că ai mei copii vor crește într-o familie unită, înconjurați de iubire și să se simtă în siguranță. Și uite cum din nou m-am emoționat, pentru că sunt aici și persoane necunoscute și persoane mai puțin cunoscute și persoane foarte apropiate. Foarte puțin știți despre lupta mea cu infertilitatea. Și vreau să ajung în acest punct în care, mă rog, sunt recunoscătoare în prezent, am 2 copii minunați, frumoși. Ei sunt rezultatul acestei lupte interioare, acestei călătorii atât de profunde și eu sunt dovada că se poate și nu sunt neapărat parte cu infertilitate.
Am vorbit și despre dureri de spate, am vorbit despre lupta mamei cu cancerul în carte, am vorbit despre o grămadă de lucruri. Multe sunt povești personale, altele sunt povești ale persoanelor din jurul meu, persoane apropiate sau persoane cu care lucrez. Am vorbit aici despre rușine. Și dacă aș fi fost acum ca să nu lungesc foarte mult, că m-am emoționat un pic, dacă am fi fost acum la Mastermind, că tot spuneam mai devreme de Mastermind-uri și eu le iubesc, uite, cred că v-aș fi pus întrebarea asta după ce am fi citit fragmentul din carte. Care este amintirea cu care tu asociezi rușinea? Nu, e o întrebare bună. Desigur că în carte vorbesc și despre furie, despre vină, despre judecată, despre multe altele. Poți să te gândești la oricare o altă emoție, oricare alt sentiment care îți vine în minte acum legat mai rapid, știi? Dar apoi te-aș provoca să te gândești în ce fel te-a influențat de-a lungul timpului, cum te-a împiedicat să mergi către obiectivele tale. Pentru că pe mine rușinea asta m-a ținut pe lung, și pe plan personal, și pe plan profesional. Și a fost nevoie să mă lupt în plan fizic cu niște probleme ca să pot să ajung acolo la cauză. Vedeți cât e de important ceea ce gândim, ceea ce ne spunem. Dacă ar fi să rețineți în urma întâlnirii de astăzi un singur lucru, cred că ar fi asta. Să fiți foarte atenți la gândurile voastre, la ceea ce vă spuneți, pentru că ele rămân în subconștient, mai ales dacă le spuneți dintr-o, cum să spun așa, la supărare, cu o emoție foarte puternică. Eu vă spun din experiență, și nu trebuie să mă credeți pe cuvânt, asta e partea frumoasă a lucrurilor și am tot spus-o și în carte. Nu mă credeți pe cuvânt, testați. Testați. Iar dacă vreți că tot vorbeam despre o surpriză, ca să nu mai lungim foarte mult, dacă vreți să răspundem împreună la întrebări precum cea de mai devreme, care este amintirea cu care tu asociezi rușinea sau vina sau judecata, care sunt acele gânduri care te sabotează și nu te lasă să mergi mai departe sau nu te lasă să fii bine fizic, să dormi liniștit noaptea. Surpriza este că primele 20 de persoane care vor comanda cartea vor participa alături de mine la Mastermind. Cum vi s-ar părea să lucrăm împreună pe carte? E o surpriză. Cine vrea să lucreze un cu Cătălina? Cine vrea să lucreze? Inimioare și mâini ridicate. Guys, eu vă pun acum linkul de Stripe unde puteți să cumpărați cartea. M-am gândit că cel mai în bine chat. este așa, să vă și sprijin. Am dat-o mai departe. Evident că nu pot să lucrez cu un număr foarte mare de persoane, dar ăsta este cadoul meu pentru voi acum. Primele 20 de persoane care achiziționează cartea pot lucra cu mine. Vor fi 4 săptămâni. Fetele care au mai participat la Mastermind știu cum se desfășoară. Puteți să vă lăsați un coment sau dacă vreți să vă deblocați să spuneți care este energia de la Mastermind și vom vorbi de această dată despre subiectele din carte și provocările care sunt mai aproape de problemele voastre de zi cu zi. Deci, dragilor, vă invit să intrați în chat și să accesați linkul pe care vi l-am lăsat. Iar după aceea, Cătălina vă va contacta pentru a vă transmite cum este organizat, când începe Mastermind-ul și sunt tare curioasă să vedem care sunt cei 20 de norocoși care vor porni în această călătorie de descoperire personală alături de minunata noastră Cătălina, pentru că am văzut ce magie poate să facă și în timp ce îi lăsăm pe cei de aici prezenți să cumpere cartea, vreau să-ți spun ce interesant e cum luăm decizii, același lucru, luăm decizii diferite. Tot în copilărie am luat decizia eu nu voi face copii, tot din cauza părinților, divorț și așa mai departe. Am zis eu nu fac copii, exclus. Și asta pe mine însă m-a dus în altă parte. Nu fac, am zis, eu nu pot să garantez de nimeni pe cine voi întâlni, iar nici pentru mine nu garantez. Deci a fost decizia mea și am zis, eu voi adopta un copil. Asta a fost decizia mea de copil, chestia. Și iată că asta s-a întâmplat în viața mea. Băiatul meu este băiatul soțului. Dar vezi ce interesant cum ne ducem în direcții diferite. La mine a fost o furie mai mult decât că ai întrebat vinovăție. N-am simțit, a zis nu. Deci la mine a fost cu totul altceva.
Dragilor, cum merge linkul de plată? Spuneți-ne dacă sunt probleme eventual tehnice, să vedem dacă putem să vă ajutăm ca să știm ce avem de făcut. Ioana zice eu, dar nu știu ce înseamnă. E vreo problemă, Ioana? Că nu mi-e clar. Nu e nicio problemă. Da, așa. Vă așteptăm pe fiecare dintre... Bănuiesc că Ioana e deja una din câștigătoarele mastermind-ului. Încă nu? S-a regăsit în cele ce am spus, probabil, da, da. Ah, Uite, ok. mi-ar plăcea, pentru că sunt aici persoane cu care am mai lucrat și care vin și știu energia de la Mastermind, dacă vrea cineva să împărtășească sau dacă vrea cineva dintre cei care au reușit deja să parcurgă capitolul 1, că aici sunt numai persoane care s-au înscris, dar nu știu dacă toată lumea a citit. Și mi-ar plăcea să-mi Da, o avem pe Luminița, avem primul participant. Luminița, bravo, Felicitări, yay! da, abia aștept să ne întâlnim. Hai, să cine lucrăm mai vine împreună. alături de Luminița? Cine vrea să împărtășească despre cum... Te rog, Cristian, îmi face mare plăcere că ești aici alături de noi. Puțin vă întreb. Bună ziua! De acord. Nicoleta voia Pot să să zică mai ceva. rămân. Mulțumesc tare mult Am pentru și eu prezență. acasă un mic pui de om care mă așteaptă și nu aș vrea, i-am promis că la 12 jumate să acasă și nu vreau să... Mulțumesc tare mult, Nicoleta, și mulțumesc și ție, Mirela. Am văzut că și tu ai scris. Promit că, uite, la fix ieșim. Da, mai puțin 10 minute, mai Mulțumesc tare împărtășim, la mult fix ieșim cu pentru toții. Vă tot. îmbrățișez și mulțumesc tare mult că ați fost aproape. Mulțumesc. Zi frumoasă în continuare. Asemenea. Cristian, Mulțumim! erai Mulțumesc. la microfon. Da. Se aude, da? E ok. Da? Da, Ok. da. Bună ziua tuturor și, în primul rând, felicitări, Cătălina. E adevărat, ne-am cunoscut ceva vreme în urmă. Mi-a plăcut foarte mult ceea ce ai făcut și am ascultat efectiv toți cei care au vorbit, au ceva care ajunge la inima noastră. Deci, cred că, așa cum spuneau majoritatea, nimic nu este întâmplător. Aș vrea să spun ceva și despre primul capitol, dacă îmi dai voie, Cătălina, pentru că și eu l-am... Asta a fost invitația să povestiți. Știi ce? M-a încântat foarte mult când ai spus despre acel exercițiu, ziua mea perfectă din viitor. Așa. Ar trebui să spun înainte să continue, Cristian, că pe vremuri, înainte să intru eu în Maxwell și să mă certific, să fac studii în zona aceasta, am fost într-o serie de mastermind-uri, iar pe Cristian l-am cunoscut facilitând unul dintre mastermind-uri. Nu mi-amintesc, din păcate, denumirea de mastermind-uri, dar pe vremuri așa ne-am cunoscut, ca să știți. Da, e adevărat. Acest exercițiu mie mi-a plăcut enorm de mult și pentru toți cei care vor citi cartea și să facă un restart, ca să spun așa, să lucreze la acea viziune, la acel vis pe care tu dorești să-l împlinești, să-l îndeplinești, să-l realizezi, zic că este foarte binevenit. Deci, ca să extragem din această carte a ta, Cătălina, și viitorul pe care îl putem crea împreună, deci după ce terminăm de citit această carte. Deci, să vindecăm ceea ce în trecut, dar să știm că avem și posibilitatea de a ne crea acel viitor pe care ne-l dorim cu toții, nu? Mulțumesc. A să fiu scurt, pentru că știu Mulțumesc tare este mult. așa. Mulțumesc și felicitări încă o dată, da? Toate cele bune. Mulțumesc. Avem 3 participanți deja. Avem Tatiana, care a venit alături de noi, cine a fost Elena Răducu, care iarăși, și cine mai era? Luminița. So, guys, care suntem? Hai să vedem. Să spun câte ceva. Te rog. V-am urmărit cu drag de la început și Adriana Grigorescu. acum am cunoscut-o și eu pe Cătălina de vreo săptămână, de când mi-a apărut așa pe Facebook cu cartea ei și cu tot ce a făcut și abia aștept să citesc cartea. E foarte interesantă cum e făcut așa ca și caiet de lucru. Eu am citit foarte multe cărți și am multe cărți pe care nu le-am citit, dar sunt o colecționară, însă cărțile pe care le studiez și le lucrez, le țin minte și asta cred că e o carte de studiat și de lucrat
Și abia aștept, uite că suntem și aici în contextul cărții, să o și vedem fizic pe Cătălina. Va veni la evenimentul meu, conferința despre tine, Body, Mind and Spirit, pe 26 mai, fix peste o lună, la Body Shape, să o vedem în carne și oase și să Abia aștept. atunci deja pot să povestesc eu din carte, că cu siguranță o să o citesc. Mulțumesc tare mult, Elena. Felicitări! Mulțumim, Elena. Mai avem ceva câștigători, Adriana? Până una alta, nu s-au mai anunțat. Deci avem trei persoane care au cumpărat până acum și s-au anunțat că vor mai fi. Eu nu știu, că nu Da, știți cum văd. e. Eu nu pun atât de mult preț pe lucrul ăsta. Vor veni lucrurile în timp, se așează lucrurile atunci când simte fiecare. Mai degrabă aș prefera să ne concentrăm în cele 6-7 minute pe care le mai avem la dispoziție. Dacă cineva a apucat să citească capitolul 1 sau dacă mai aveți vreo întrebare, să-mi puneți, că toți suntem aici. Vă aștept cu drag. Eu oricum voi trimite ulterior și link-ul și detalii post pe e-mail, așa că aveți timp să vă luați în voie. Dacă nu mai avem întrebări, bănuiesc că oricum înscrierile pentru Mastermind continuă. În măsură ce se comandă cartea, da. Exact, da. Da, și următoarele vor fi fără, pentru că cel mai bine lucrăm în grup restrâns. Așa este. Da. Bun, dacă nu mai sunt întrebări, dragilor, vă mulțumim din suflet că ați ales să fiți alături de noi astăzi. Dragi invitați, dragi cititori, dragi viitori cititori ai acestei cărți pe care am avut noi plăcerea și onoarea să o lansăm astăzi. Vă invităm să deschideți paginile acestei cărți pentru a afla povestea Cătălinei, poveștile Cătălinei. Cătălina care și-a propus să inspire, să motiveze și să încurajeze și alte persoane care au nevoie de un manual către noul tu și sunt dispuse să treacă de la durere la frustrare, la iubire și împăcare. Subliniind încă o dată faptul că autoarea Cătălina Tăgărță dorește ca experiența ei să ne inspire, să descoperim nu doar instrumentele necesare pentru a vindeca rănile și a ne depăși limitele, ci și o perspectivă nouă asupra vieții, a experiențelor vechi și a relațiilor noastre. Autoarea Cătălina Tăgărță și organizatorii acestui eveniment. Mulțumesc! Vă urăm să aveți succes, spor și inspirație oricare ar fi calea pe care veți păși. Și cred că o să vă placă. Mai punem o dată videoul de final și vă urăm o sâmbătă și un weekend minunat. Mulțumesc tuturor că ați luat o oră și jumătate din timpul vostru și sper că a fost cel puțin informația pe care ați primit-o astăzi în cadrul grupului, toate îndemnurile, sfaturile, recomandările de a face exerciții pentru voi, fetele au dat punctual, sper să vă fie de mare folos. O zi minunată să aveți! O zi minunată!